Salut! Eu sunt Anastasia. Eu sunt Renata. Și eu sunt Patricia. Bine ați venit la The Triaveți Podcast! Bun venit la un nou episod. Astăzi discutăm despre un subiect foarte important, mai ales acum în sezonul călduros, și anume heat stroke sau șocul termic. Aceasta este o urgență medicală și poate pune viața animăluțului tău în pericol în doar câteva minute. Vom începe cu mici generalități, discutăm și despre semnele timpurii și cum să le recunoști chiar înainte ca starea animăluțului să se agraveze, ce poți face imediat pentru a-l stabiliza înainte de a ajunge la medicul veterinar, care sunt greșelile care trebuie evitate, chiar dacă intențiile sunt bune, și, bineînțeles, cum poți preveni complet această situație prin câteva măsuri simple pe care le vom discuta la final. Eu aș zice să începem prima dată cu diferența dintre insolație la om și heat stroke sau șocul termic la câini sau la pisici. Este foarte important pentru că poate că de multe ori ați auzit heat stroke-ul precum insolație, dar totuși este o diferență foarte mare. Deci la om, insolația, cum îi zice și numele, este cauzată de efectele directe de către soare și apar semnele la om pe care sunt sigură că le cunoașteți, cum ar fi greață sau durere de cap sau semne și mai grave. Dar la câini, apariția acestui șoc termic nu este condiționat neapărat de prezența razelor solare. Deci, pur și simplu, apare dacă sunt într-un loc foarte cald, deoarece noi avem glande sudoripare, deci transpirăm pe tot corpul, pe toată suprafața corpului nostru, dar din păcate cățelușii nu au glande sudoripare doar la nivelul pernițelor, la piciorușe, respectiv au acel mecanism pe care sunt sigură că cunoaștem cu toții de hiperventilație prin care se răcoresc, dar nu reușesc nici prin aceste două mecanisme să se răcorească corespunzător și din cauza aceasta apare acest șoc termic. Deci, ca și o concluzie așa la introducere, ar fi mai corect să îl denumim șoc termic pentru că insolația se referă la soare. Atunci, haideți să vedem cum am defini acest șoc termic. Deci, șocul termic apare când corpul unui câine nu mai poate face față unei creșteri interne a temperaturii. Și pe măsură ce temperatura asta tot crește și crește, țesuturile și organele încep să fie afectate, cauzând probleme de sănătate. Da, în mod normal, temperatura la un câine este între 37,5 și 38,5, dar în cazul heat stroke-ului, acesta poate să crească până la 41 de grade și organele mai mult afectate ar fi rinichii, ficatul și sistemul nervos. Și trebuie să știți că toți pot fi afectați, dar în special cei de talie mare, supraponderali, cu blană lungă sau deasă și rasele brahicefalice. Ok, și care ar fi semnele care apar, la care trebuie să fim foarte atenți ca și proprietari? Păi, semnele ar fi hiperventilația, oboseala, refuzul de a se mișca, salivare excesivă, confuzie, vărsături, ce pot conține și sânge, diaree la fel cu conținut de sânge, mers nesigur sau în zigzag și convulsii. Și mai poate apărea și deshidratarea pe care o putem observa printr-o salivă mai viscoasă și putem să observăm și culoarea mai roșie a mucoaselor din cavitatea bucală. Ok, deci gâfâitul ăla excesiv pe care îl vedem prima dată, după ar veni saliva viscoasă și o stare foarte rea a cățelului, oricum, dar și anamneza, adică dacă cunoaștem că acel cățel a fost supus sau a fost într-un loc foarte cald, atunci deja putem să ne gândim la problema care ar fi. Ok, și atunci care ar fi situațiile în care apare acest șoc termic? Deci, poate fi cauzată de un mediu prea cald pentru câine, fie de generarea excesivă de căldură de către mușchii acestuia, în urma unui efort fizic, în special în sezonul călduros. Pe lângă aceste două cauze, poate să fie și lipsa accesului la apă, ventilație neadecvată sau lipsa umbrei.
Deci poate să apară într-un loc foarte cald, cum ar fi, să zicem, în curte sau, foarte important, într-o mașină închisă, chiar dacă câinii sunt închiși doar câteva minute, și la rasele brahicefalice, cum a zis și Anastasia, la vârstă, obezitate, dar am menționat deja aceste chestii. Și dacă vedem aceste semne la câinele nostru, cum le tratăm sau ce facem prima dată? În primul rând, este foarte important să sunăm medicul, deoarece aceasta este considerată o urgență și dacă nu o tratăm din timp, se poate agrava. Dar până atunci, ce am putea face noi ca și proprietari? Este foarte important să reducem căldura cumva și putem să răcorim animalul prin stropirea acesteia cu apă, mai ales pe gât, pe abdomen sau partea inferioară a coapselor. Este important să nu folosim o apă cu o temperatură foarte scăzută sau gheață. În același timp, este foarte important să-i administrăm în cantități mai mici, dar de mai multe ori apă, iar dacă aceasta nu dorește să beie, să nu forțăm. În același timp, mai putem folosi și prosoape umede, cu care le putem șterge sau le putem pune sub animal. Este important să schimbăm din când în când prosopul și să nu punem peste animal, pentru că poate îi scade temperatura 10-20 de minute, dar dacă o lăsăm pe animal, temperatura poate să stagneze și să crească din nou. Ok, deci foarte important să facem acești pași. Foarte important să facem anumite zone unde îi umbră. În momentul în care udăm animăluțul, putem să îl ducem într-o mașină cu aer condiționat sau putem să îl ducem lângă un ventilator, pentru că apare acel efect, cum știți și voi, dacă sunteți la un strand, să zicem, și ieșiți din apă, chiar dacă afară este foarte cald, vă este frig, cum sunteți practic de la senzația de umezeală și de la vânt. Iar după acești pași, animalul trebuie să fie transportat de urgență la veterinar, unde trebuie să primească perfuzie lichide intravenos pentru a fi rehidratat, respectiv tratamentul corespunzător. Și atunci, haideți să vedem cum am putea preveni acest heat stroke sau șoc termic. Păi, în primul rând, când mergeți la plimbare cu cățelul, este bine să ieșiți dimineața de vreme sau seara, evitând soarele puternic de la amiază. Ia întotdeauna apă cu tine și un recipient pentru băut. Folosește un ham în loc de zgardă pentru a nu-i obstrucționa căile respiratorii. Ai grijă de câinii care sunt deja bolnavi sau deshidratați, aceștia tolerează mult mai greu căldura. Și evită plimbările pe un asfalt fierbinte. Cel mai ușor este să ții dosul palmei timp de 7 secunde pe trotuar și dacă este prea fierbinte, atunci 100% va fi fierbinte și pentru cățelușul tău. În afară ce a zis și Nasti, mai putem să evităm apariția semnelor și acasă. Este foarte important ca animalul să aibă un loc cu umbră, eventual să îi asigurăm și un ventilator. Putem să îi cumpărăm și o piscină pentru căței sau pentru copii mai mici, dar este foarte important să nu punem gheață în apă. Este suficientă apa de la robinet și să fie într-un loc cu umbră sau lângă ventilator. În afară de acestea, este important să aibă mereu apă la dispoziție sau îi putem oferi niște trituri congelate, de exemplu castraveți sau alte tipuri de suculente. O altă greșeală pe care o facem destul de des și trebuie să o prevenim este să nu lăsăm câinele în mașină atunci când este cald afară, nici măcar 2 secunde, pentru că este un risc foarte mare să apară acest șoc termic în căldura aia din mașina închisă. Respectiv să supraveghem câinii brahicefalici sau cei în vârstă cu o atenție foarte mare și să ne antrenăm noi pe noi, să recunoaștem semnele de la început, să avem o reacție rapidă, pentru că reacția rapidă chiar poate să salveze viața animalului nostru. Deci, în legătură cu mașinile, este foarte important dacă vedem semnele și sunăm medicul.
Cine știe unde este medicul și în cât timp poți să ajungi. Este important să știm că mașina oricum, dacă este vară mai ales, este foarte caldă, deci înainte să punem câinele, care oricum deja are semne, într-o mașină caldă, mai bine lăsăm 5-10 minute aerul condiționat în mașină să se răcorească și între timp facem tot posibilul ca să ajutăm și câinele și să îl răcorim cât de mult putem. Da, și de multe ori, chiar dacă intenția e bună, putem crea noi anumite greșeli fără să ne dăm seama, precum probabil așteptăm să treacă de la sine sau nu contactează imediat medicul veterinar sau nu încep răcirea animalului imediat. Unii poate vor forța câinele să bea apă, ceea ce nu este bine pentru că el poate să aspire acea apă în plămâni sau, de exemplu, continuă joaca sau plimbarea în ciuda semnelor de oboseală. Deci și aceste mici greșeli de cele mai multe ori pot să agraveze situația. De aceea este bine să știți cum să preveniți și să-l duceți imediat la medicul veterinar. Așa, deci cam atât a fost episodul de azi despre șocul termic, ca să-l numim așa, să fie mai corect. Ca și o recapitulare mică, am vorbit despre ce este mai exact șocul termic, care este diferența între insolația, așa zisă, la om sau acest șoc termic la câini, care sunt semnele la care trebuie să fim foarte, foarte atenți, cum putem să prevenim și cum putem să tratăm când este o urgență de genul. Sperăm că v-am ajutat cu acest episod, dar sperăm că nu aveți cazuri de genul și să aveți foarte mare grijă în aceste zile când este foarte, foarte cald afară la cățelușul vostru. Să aveți o zi minunată! Atât a fost pentru astăzi. Ne bucurăm că sunteți alături de noi. Dar până data viitoare, să aveți grijă de voi și de animăluțele voastre.